Salutare tuturor! Astăzi o să facem un cable management în studioul nostru și vrem să vedem dacă reușim să facem chestia asta pe bani puțini și de asta ne-am impus un buget de undeva la 100 de lei sau sub 100 de lei. Și o să vă luăm cu noi la cumpărături să vedeți ce o să luăm. Videoul acesta o să fie puțin diferit față de celălalt video despre cable management pe care îl avem pe canal, deoarece aici vrem să fie mai mult un tutorial din care oamenii pot înțelege ce trebuie să faci ca să ai un cable management reușit și vrem să vă arătăm că este posibil să faci asta și cu bani puțini, dar și cu unelte pe care le aveți în jurul vostru. Acum o să facem un cable management la noi în studio și vom folosi 4 canale pentru cabluri, undeva la 300 de șoricei, un triplu ștecher și un prelungitor cu priză. Sunt sculele pe care le vom folosi astăzi. Un fierăstrău, niște mânuși, o ruletă, un boloboc, un creion, un cutter și un vincul. Cam așa arată cablurile din studioul nostru și o să vedem ce iese. Acum o să facem măsurători. De la priză până la pământ. Ok. Stai că ai oprit. Ați văzut în videoclip, eu am măsurat canalele și acum urmează ca Vlad să le taie. Acum o să tăiem cu un cutter banda adezivă de pe spatele canalului ca să ne fie mai ușor ulterior să tăiem cu fierăstrăul. Acum, după ce am tăiat canalele, am observat că au rămas tot felul de reziduri și urmează să folosim o bucată de hârtie abrazivă ca să scăpăm de ele. Acum să vă arătăm cum să desfaceți mai rapid aceste canale. În primul rând apăsați pe clipsurile astea două și ca partea asta de sus va fi eliberată. La fel veți face și la astea mai mici. Apăsați pe clipsuri și se va elibera. Acum urmează să montăm canalele. Acum urmează să introducem cablurile.
Oficial, după aproximativ 6 ore de muncă la acest cable management, am reușit să facem tot și acum a venit momentul să pornim luminile. Aici Vali le pornește în stânga mea și cam așa arată luminile și în minutele care urmează o să vedeți cum ne-a ieșit cable managementul per total și o să vedeți și o comparație între cum era studioul nostru acum 6 ore și cum este acum. O să aveți toate prețurile obiectelor pe care le-am luat în video de astăzi în descriere, însă cred că am dat undeva la 15 lei pe șoareci, 15 lei pe canalele pentru cabluri, 25 de lei pe prelungitorul cu o singură priză și undeva la 10 lei pe triplu ștechel. Însă, în descriere sunt toate sigur scrise cum trebuie. Dacă considerați acest video util, Dați un like, un share și un subscribe și ne vă lăsăm. Pa, pa! pa!